Salut! Astăzi vă prezentăm freza Marathon Champion pe varianta alb sau roz. Carcasa vine cu următoarele detalii: butonul pentru reglare al puterii, logo-ul, spațiul pentru bituri, spațiul pentru suportul atașabil. Mai departe avem butonul Start-Stop, mufa cablu, buton Forward-Reversed, buton mână-pedală, mufă pedală, iar pe spate găsiți eticheta care atestă originalitatea frezei. Mai departe avem mandrina, suportul de masă și cel atașabil și pedala. Mandrina vine împachetată într-un ambalaj individual, împreună cu cheițele pentru mantenență. Mandrina se poate atașa fie pe suportul de masă sau chiar în cel atașabil. În cutie mai găsiți de astfel și manualul de instrucțiuni.